prea puternic mare maestru Mario Lastina, potentissimo fratello Mario Lastina, dragi frați și surori, în funcțiile și demnitățile voastre, carissimi fratelli e sorelle nelle vostre funzioni e dignità, sunt extrem de bucuros să fiu aici, acum, cu voi. Astăzi, 30 iunie 2022, anul profan, an de lumină 6022. Sono estremamente felice di essere qui con voi oggi 30 giugno 2022, anno di Vero Luce 6022. Iar dacă este așa de cald și suntem cu toții aici, la peste 30 de grade, cu aerul condiționat pornit, E pur essendo in un ambiente così caldo, ma comunque a 30 gradi con l'aria condizionata accesa, este o reconfirmare a faptului că cu toții vrem, că cu toții suntem împreună pe această linie, să zicem, în termeni populari, în această vibrație ce se numește masonerie universală. e questo appunto dimostra appunto queste condizioni estreme, il fatto che comunque in queste condizioni estreme noi siamo tutti qui proprio perché abbiamo il piacere di far sì che questa vibrazione universale che si chiama massoneria possa continuare. Și nu este așa de cald doar pentru că e vară, Ma non è caldo solo perché è estate, și nu este atât de cald ca am fi la 50-60 de kilometri de vârful Etnei, un vulcan activ, ma non è così caldo come sarebbe sulla cima dell'Etna, che è comunque un vulcano attivo, ci pentru că sufletele noastre ard. perché un attimino, il nostro animo arde. De ce arde? Sunt foarte multe lucruri pe care noi le căutăm și nu le găsim. Dar în același timp le producem. E appunto i nostri sentimenti ardono perché tante cose noi le cerchiamo ma non le troviamo, però comunque le produciamo. De ce avem problemele pe care le avem? Economice și ecologice. Pentru că numitorul comun este faptul că această planetă este populată de noi oamenii. Allora, i problemi economici e sociali che abbiamo sono problemi legati al fatto, ed ecologici fondamentalmente, sono problemi legati al fatto che il nostro pianeta è abitato da uomini. Iar noi oamenii, în special noi masonii, care din timpuri străvechi, sute de ani, chiar mii de ani, sunt diferite teorii, dar eu personal simt că masoneria e veche de mii de ani, 5-6 mii de ani. E comunque la massoneria che fonda le sue radici nella notte dei tempi, Că și-a schimbat denumirea, că și-a schimbat felul de a merge, dar această solidaritate spirituală a existat dintotdeauna sub diferite embleme, anche se appunto la massoneria o ciò che poteva essere la massoneria ha cambiato nome, ha cambiato stemmi, ma in ogni caso ha continuato nel tempo, încă suntem subiectul unor fapte de ură, fapte de bârfă, nu suntem văzuți bine în lume. e pur essendo la nostra istituzione, un'istituzione millenaria, un'istituzione che ha costruito la società, ancora oggi la nostra istituzione viene derisa da alcuni, non viene vista bene, talvolta anche dagli ambienti politici viene un po'
scacciata, allontanata, no? Și de ce se întâmplă asta? Datorită faptelor noastre, a unora dintre noi, și datorită faptului că publicul larg nu este foarte bine educat. Și faptul că sunt alte tabere care promovează idei împotriva masoneriei, ușor de asimilat, ușor de digerat, astfel că răul se instalează mult mai repede decât binele. E questo avviene appunto perché la massoneria comunque viene, scusa un secondo che non mi amintesco il primo concetto, ecco, che alcuni all'interno della massoneria hanno fatto del male e quindi questo all'esterno della società viene visto, vedi, loro sono massoni eppure qualcuno ha fatto qualcosa di male, quindi fa di tutta l'erba un fascio, oppure perché la visione generale volgare della massoneria è una visione distorta, perché noi non siamo riusciti ad educare le persone che stanno all'esterno e dare un'adeguata visione di quella della massoneria, così come perché esistono delle altre società, delle altre associazioni che si muovono contro la massoneria e che molto facilmente riescono a prendere piede nella società. Și nu numai că nu am făcut tot ce a trebuit făcut când a trebuit să fie făcut, E anche se non abbiamo fatto tutto ciò che dovevamo fare nel momento opportuno in cui doveva essere fatto, dar în interiorul diferitelor mari loji, în diferite țări, ma all'interno delle grandi logge, delle diverse grandi logge delle diverse nazioni, există această permanentă luptă pentru putere și pentru manifestare a ego-ului. Fiecare cine e, ce e, cât poate. continua a esistere, a sussistere questa lotta per il potere. All'interno appunto di tante obbedienze, tanta gente cerca di fare l'arrampicata al potere per mettersi in evidenza, per darsi importanza. Iar acest lucru nu face decât să devină hrană pentru presa profană. E questo appunto questo atteggiamento diventa concime per la stampa che è contro di noi. Un obiectiv care le aduce vizualizări și vânzare de reclame și E questo atteggiamento utilizzato da questi giornalisti sicuramente porta a queste riviste, a questi giornali di poter vendere in maniera acum molto aici copiosa. apare un fenomen, mari loji se rup, cum se întâmplă în România cu Marea Lojă Națională a României, doar ca exemplu, dar nu numai în România. Așa ceva se întâmplă aproape în toate țările, foarte multe cazuri am auzit, n-are sens să dau nume, pentru că toți cunoaștem situația. Quello che succede in Italia, succede in questi anni in Romania e succede in tante altre nazioni, che queste obbedienze tendono a rompersi, a spaccarsi, perché ognuno vuole la sua fetta di potere. Dar acest fenomen are două aspecte. Cum universul are sus, jos, stânga, dreapta, nord, sud, yin-yang, Ma questo, ciò che avviene ha due aspetti, un Due po' aspetti. come l'universo che ha alto, basso, destra, sinistra, come lo yin e lo yang. și totul e bine. Adică, lojile se rup, iar frații se reunesc în alte obediențe, creând sisteme noi de valori. Și apare dialog și apar discuții. Ma anche se le obbedienze si rompono, non per forza deve essere visto come un fatto negativo, perché comunque i fratelli si rincontrano in altre obbedienze, si rincontrano in altre federazioni. E un proces de învățare, È un processo di apprendimento un proces de reconstruire chiar din cenușă. ed è un processo di ricostruzione partendo appunto dalle ceneri. Iată, suntem pe rocă vulcanică
care putem spune că e cenușă, dar în schimb e piatră solidă la poalele Etnei. E se vogliamo fare un parallelismo, noi qui siamo sulla lava dell'Etna, che può essere considerata cenere, ma di fatto è una pietra solida sulla quale si può costruire. E un exemplu de care profit acum, dar nimic nu e întâmplător în această lume. Ne aflăm aici pe o piatră extrem de solidă, dar să nu uităm că Allora, non è per caso che noi ci troviamo qui oggi, ci troviamo appunto su questa roccia vulcanica che è solida, sì? dar vulnerabilă. È solida ma è comunque vulnerabile, Nimic nu-i permanent. nulla è permanente, Dar sufletul nostru este permanent, credința noastră este permanentă, Marele Arhitect al Universului este permanent, ma comunque il nostro animo è permanente, il nostro credo è permanente, il grande architetto dell'universo è permanente, astfel că devine datoria noastră de co-creatori, suntem creația Marelui Arhitect al Universului, nu doar ca să fim. Marele Arhitect al Universului nu ne-a făcut ca să se afle în treabă. Totul are un plan, o arhitectură. E il grande architetto dell'universo ha fatto un piano e noi insieme al grande architetto dell'universo siamo dei co-creatori, Astfel că avem datoria, obligația, ca să facem, să continuăm și îmi permit să spun să continuăm ceea ce Marele Arhitect al Universului a început. Și continuă și tot prin noi își termină proiectul, care de fapt nu se termină niciodată, noi revenim. ed è nostro compito, è nostro dovere continuare il lavoro che ha iniziato il grande architetto dell'universo e che comunque ci ha incaricato di portare a termine. Astfel, Così che revine datoria noastră că atunci când tot ceea ce facem, de la dizolvarea unor mari loji și crearea altora, E quindi tutto ciò che facciamo, come disfare una grande loggia e crearne un'altra, prin relațiile noastre care le avem în lumea profană, attraverso le relazioni nostre che abbiamo nel mondo profano, să transmitem sistemul nostru de valori è il nostro compito trasmettere il nostro sistema di valori și în același timp mesajul nostru să meargă prin presa profană, nu numai mesajul negativ care atrage reclame, e dobbiamo far sì che il nostro pensiero, il nostro modo di essere possa colpire quella stampa in modo tale che il messaggio lanciato nella stampa della massoneria non debba essere più quello negativo ma uno positivo. Astfel, lucrurile sunt păstrate cât de cât în echilibru, iar populația poate să aleagă adevărul. Così che le cose possano rimanere in equilibrio e che la popolazione possa sapere la verità. Și vorbind de adevăr, E quindi parliamo di verità. acum este momentul când pentru prima dată în lume Questo è il momento in cui per la prima volta al mondo voi declara faptul că Umanitera, Marea Loge, Marele Orient Umanitera, dichiarerò che la Gran Loggia Umana Terra va lansa concepția balanței cu 3 talere, nu 2. lancerà il concetto di bilancia con 3 bracci Nu 2. e non 2, Pentru că cele 2 stabilesc dreptatea. perché i 2 bracci stabiliscono la verità, ciò che è giusto. Nu la veritate, dreptatea. Dreptate è ciò che è giusto? Nu. E c'è? Nu. No. L'equilibrium. Ah, equilibrio. L'equilibrium care poate să apară în urma negocierii a 2 părți.
Și nu întotdeauna se face dreptate, ci pur și simplu o înțelegere. che rappresenta l'equilibrio fra due parti, che può essere il frutto non per forza di ciò che è giusto, ma di comunque un intendimento. Și avem două talere. Când avem orizontal, linia orizontală, brațul la orizontal, atunci avem așa zisa dreptate, când două părți în conflict ajung să se înțeleagă. Quindi quando due parti in conflitto riescono a capirsi, diciamo che abbiamo fatto giusto, abbiamo fatto bene. Dar al treilea taler, ele fiind distribuite egal la 120 de grade, Ma il terzo braccio, essendo distribuiti comunque a 120 gradi, va stabili dacă adevărul absolut a fost servit. stabilirà se la verità assoluta è stata stabilita. Nu voi intra acum în detalii pentru că e cald și ne ia foarte mult timp și este È complex, complicato. Non entrerò in dettagli perché è molto complicato, dar paginile noastre va explica în foarte mare detaliu și va fi ușor de înțeles. ma le nostre pagine, appunto, che loro pubblicano sul loro sito, spiegheranno in maniera molto più semplice ciò che è da capire. Am vrut să anunț acest lucru aici, la poalele Etnei, pe roca vulcanică. E ha voluto annunciare questo appunto ai piedi dell'Etna. Încă un minut. Poftiți. Un minut. Vorbind de faptele noastre, în masonerie spunem glorie muncii. Atenție, ce muncă glorificăm. Allora, quando noi parliamo di gloria del lavoro, quale gloria glorifichiamo? Pentru că statistica arată că peste 90%, mult peste 90%, La statistica ci mostra che oltre il 90% munca noastră, del nostro lavoro, care am crezut că e bine che pentru crediamo che sia ben fatto, face rău terei, face rău planetei, fa male al pianeta, face rău vieții și nouă. fa male alla vita e fa male anche a noi stessi. Astfel, ca masoni avem datoria să fim atenți ce muncă facem și de ce o facem și cum o facem pentru a putea glorifica acea muncă. E quindi in qualità di massoni dobbiamo stare attenti a che lavoro facciamo, come lo facciamo e perché lo Până facciamo. atunci propun ca să spunem glorie plus valorii, nu glorie muncii. Quindi non parlerei solo di gloria del lavoro, ma anche gloria Gloria e del valori value. del lavoro. Plus value, plus Valori. valori. Acum pot să spun că încurajăm în masonie să acceptăm cât mai mulți tineri care nu vin pentru putere, ci vin pentru propria lor descoperire. È anche opportuno in massoneria far sì che i giovani entrino in massoneria proprio perché non hanno questa voglia di potere che tanti altri hanno, ma proprio perché hanno il desiderio di scoprire la massoneria. Și în ciuda faptului că noi triem foarte, foarte crunt pe cei care cer să vină în rândurile noastre, ca noi membri, Al contrario, dico, noi normalmente quando viene presentato un profano lo vediamo un attimino un poco sospetto, così, invece non dovremmo vederli in questo modo. declar în acest moment că sunt foarte fericit ca acum, cu ocazia solstițiului, Dichiaro in questo momento che sono molto felice che in occasione di questo solstizio am primit cererea unui domn, unui profan, de a veni în rândurile noastre, care are numai 19 ani. ho ricevuto la richiesta di un profano che ha 19 anni, Care a dat dovadă che ha că dimostrato merită che merita. și bineînțeles că va fi ucenic cel puțin până la 21, pentru că regulamentul nu permite să meargă în grad, să înainteze în grad mai devreme de 21. E comunque se entrerà rimarrà apprendista fino all'età di 21 anni, così come previsto dalla Astfel, Andreas, mesaj personal către tine. Mulțumesc pentru încredere. Astfel, Andreas. Andrea. Numele lui e Andreas. Il suo nome è Andrea. Și mulțumesc pentru încredere și sper că vei aduce un aport puternic masoneriei universale. Ti ringrazio per la tua scelta e sono convinto che tu
porterai un impulso importante alla massoneria mondiale. Andreas W. România. Ok. Io ho detto